E așa de talentat că pentru a cânta Sinfonia a IV-a lui Mozart nu are nevoie decât de o farfurie cu fasole. Eugen! Auziți? Salutare încă o dată, cum vă simțiți în studio? Eu am ieșit astăzi să vă prezint versiunile puțin modernizate la piesele care deja s-au învechit. Dacă știți, sunt foarte multe piese care merită o schimbare, ceva să fie actuale. Spre exemplu... Osama, Barack Obama. Așa mai departe. Să înțelegeți că sunt multe piese cântece moldovenești populare care desigur că necesită să fie puțin schimbate. Spre exemplu, Gică Petrescu ar cânta acum cam așa. Hai, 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 să bem un paharel de gin din sau vodka cu Red Bull. Hei! Iar acel cu căsuța noastră ar suna cam... Ca să mi te fac nevastă, eu ți-am luat pe-n băieți șase și de la toți eu am furat. Și prin cluburi glamuroase tu erai cea mai frumoasă, dar cu altul ai plecat. Căsuța noastră, cuibușor de nebunit, tot la mine o să vin. Căsuța noastră, unde eu am să te bat, cu scândura de la pat. Așa e realitatea amară. Toți am avut fețe că... au plecat undeva și pentru dânsele Surucean a spus în cuvinte. Crede-mă, singurătatea e grea, azi cu una, mâine cu alta. Și dacă tot am auzit de Gică Petrescu, să fi fost născut el în Chișinău, ar cânta așa. Fetițe dulci, ca-n Chișinău, niciunde nu m-am văzut. Nu am văzut eu, te dintr-o cădere, când mă știu eu, nu am ieșit din Chișinău. Pe aceeași temă. Doamne, ce frumoasă ești, carpa și că când sedești. Am fost la țară săptămâna trecută, am asta. Ui, nu-i place mărioara-n primăvară, când cu pupul ieși afară ca uzitor. Dacă îl întâlnesc la studio de seară, o să țipe ca un murmur de izvor. Tot dacă suntem în club, să cântăm ceva și pentru DJ-ul nostru. Să-mi cânti, DJ bătrân, ceva ce ai mixat acasă, căci doar în club, sub muzica ta, nevasta mea-i frumoasă. Iar acum un cântec inspirat din declarațiile la poliție de pe 7 aprilie. Nu știu ce-i cu mine, nu știu ce s-a întâmplat, în președinție cu o teatră am aruncat. Da, Surucean a trecut și prin asta. A avut el și alte probleme când, dacă țin minte, s-a apucat de băut și cânta, nu se rușina. Am băut vin și am cântat, am băut vin și am dansat, am băut vin și n-am mâncat, iar dimineața am vomitat. Chris, cântec și sunt încă, așa că luați seama ce serviți. Și acum un cântec pentru cei care nu-și pot aprecia corect posibilitățile financiare. Iartă-mă, nu-mi da nicio întrebare ce-aș putea ca să-ți răspund eu oare, însă mult cere ea ipoteca. Trecem tot la cântece populare, să ne mai amintim că avem și politicieni care se balotează. Despre asta tot s-au scris numeroase cântece. Spre exemplu, foaie verde și înșchite, am spălat vesela ieri, am spălat vesela ieri.
Dar-i zeleană-i serăi cleon cu soluția Dodo. Ce știam, mă, nici n-am schimbat cuvintele. De ce vrei să mă vezi rătăcind printre străzi ca un vagabond? De ce vrei să-mi iei visele și să pleci? Chiar nu-ți pasă deloc. Sunt doar un om, un visător. Sunt doar un om ce l-am votat pe Dodo. Vreau să vă rog să faci calitatea. Astă seară mult mi-e bine, mult mi-e bine. Doar parcă într-un aș visa, fiindcă-mi beau eu ceaiul verde, ceaiul verde cu pastilă magică. Din afară de aha, acest club ușor, aha, nu cu vin îmi bată mă, aha, ci cu ecstasy. Dar la final vreau să vă rog să cântați împreună cu mine un cântecel, probabil că aștiți cu toții. Știți aceasta? Așa e viața, așa e viața, are și ușor și greu, așa e viața. Dacă ai venit la club și o fată ți-a plăcut, tu n-o apuca de fund, că-s n-o să-i placă sigur. Mai bine serviți ceva, poate noaptea e a ta, iar dacă nu-i așa, tu fă-ți-o singur. Așa e viața, așa e viața, are și niște nivel, așa e viața. Vă mulțumesc mult!